cred. Tom și Bella știe? Adică, what? E tare rău. Da, stai, ce face butonul ăla cu două săbii? Nu știu. Ia uite cum fac. Așa, te dă numai pe scaun. Pe tine, Ben. Sau luau la bătaie amândoi. Da. Bun, da. Ia vedem ce faci cu butonul ăsta. Bă, ești nebun, i-a dat cu stânga. Bă, e stânga lui Ben. Acum s-a ferit. Mamă, ce-i dă pug. Hai, băi, ai. Uite, poți să-i rotești. Ui. Ia, fă asta, Luca. Îl rotești. Ia, te vezi, s-a ferit. Da, a dat cu stânga, Tina. Deci dă cu stânga. Fetele pot realiza orice. Fetele sunt pregătite. Așa, bun. Am revenit după... Dar ce aici scrie Tom? Ben, Tom, Ben. Ne? La vreau să scrie Ben Tom. Ben, Tom. Ben 8 Tom. Nu e 8. Cred că e. Ba nu. Dar ai văzut că i-a luat ăla și i-a tras cu dreapta acum. Cred că Tom. Asta nu putem. Asta Costă putem să bani. faci. Da, costă. Nu, da. Stai, Tina, că trebuie să intrăm un pic pe jocul lui Ben. Știi de ce? Vreau să-l întreb ceva. Deci, boys, l-a învățat al Silent pe Ben. Dar ce mă, Ben e prieten cu asta? Dar? Dar ăștia te pot și imita. Dar nu e pe calculator. Da. Eu am fost Tina, la Fătări și ne vedem data viitoare. Pa!